am și o melodie asta special pentru fratele meu, pentru Stroie. Să trăiască copilul și pentru toți băieții care să trăiască copilașii tăi și familia. 5 minute când poți. Da, nu prea muștii tăi de nu suntem la urmă. Așa e vorba. Cine te paște te cunoaște, cine te crește nu te crede. Da, și se cerem scuze la care te-ai spus, că e viața noastră. Să tragi cu aia bine. Și tu mai dea de lângă de camera. Ce tu faci lucrare să dea? Dă-te mai departe și ia-ne pe toți. Trăiască copiii tăi și familia ta, Robertică. Așa cum poți și o dimineață acum, după atâta cântare, să Trăiască copilașii tăi, trăiască familia ta. Să-ți trăiască nepoții Robert și copiii, să-ți dea Dumnezeu să le zească. Asta Muctariu. Aude bande, e moarte pe... Bine! Trăiască copiii tăi. Mai de bande, e multe beavă, de-e me cam o carte machiavă. Austroie, pentru toți băieții Elvis, fratele meu Robert și toată lumea prezentă. Să rămână la familiuța ta. Ce ai strigat, Stroie, ai strigat la copii nostru. Ba, Doamne! Aude bande, e moarte beavă. Alo? Ia uite. Mă de mă e multe beavă, de-e me cam au ca te macheavă. Auzi să-ți trăiască familia. Alo? De-e te inclemantă vremă. De-e hai te pușau-le lumea, mara mă-ndu dușmana, că-ai cheren mirii vorba, că-ai cheren miros fato, că-am-te famoșele. Mă dă-i bulgarul? Nu toată la ta și pe frumoasă să trăiască. Trăiască familiuța ta. Valime, Ia-uzi! Amâna mai jade e tapii, mai dai ramajada e tapii, că țigănia manii și perverso prea mari. Să-ți trăiască copiii și să-ți dă Dumnezeu fericire, domnul Ștefan. Să moară copiii mei. Dacă îți doresc să trăiesc bine, 100 de ani. Am ales bine. Ai ales bine. 100%. Numărul 1. Ramajada e tapii. Ia-uzi! Mă dă-i, mama jadă e tapii, că țigănia mari și perversul prea bari. Stangai pentru Stroie și pentru toată lumea. Pentru și toată lumea să trăiască. Trăiască copiii tăi. Tot ce dorești. Să facă un mat
Să trăiască familiuța ta. Trăiască familia. 1000 de ori. Maria zi, cred că l-am zis pe el. Grecă poet. Rubin. Domnul Paris și toată lumea. Trăiască băieți. Trăiască băieți. Special pentru măicuța lui. Ia-uzi! Ți-a luat tu sufletul, mă, de atât. Era Vasilul Ștefan. Nu contează. Trăiască copiii. Liniște, Liniște. alo! Mamă de cântul că s-a Ți-a luat tu sufletul. Mai mamă, de cântul că s-an matu, hai cantăm tu coșăru, hai ăciun tot șauru. Bine, bine! Bine, bă! Auzi strofele astea, auzi? Să desome de la ciumo, pene că sunt prostu. Hai că nu sunt caninu, pene că sunt deninu. Trăiască copila și te și familia. Copiii mei. Mai uităm la pezor că nu deninu. Auzi. Mai din melodia asta, cadou la melodia de la ei. La stație, nu la ghiță. Așa, bravo. La stație. Chestația, ca noaptea și la beșeata mea. Bravo, Din tot, să mă simt și eu. Hai să mai câte o strofă. Da, gata, mâncat. Da. Gata, cum le trebuie. Zâmbă ce vrei. Ia-uzi ce vrei. Zâmbă cum le beau. Mamă de tauro, mă proșanță. Mulțumesc, domnule meu. Geamba și-a plecat. Seara asta e seara noastră. Mai mamă de tauro, mă proșanță, că ai gândă mi vorba lanță. Zăbdă l-am băut din el. Ce-aș plăca de tine? Ia-uzi. Auzi să cântăm lângă de vlagă, dar și-o numai pe mamă. Nici îndemni mudar domn, ne mai miște o scârdă, mă. Bine! Omul male cu manța până la Aunea canana vertata Magara prol tribuna Hai să da să mă iacă Inca la vasă șura Hai pe să mă dăta Am să-mi făcut prin plăciunii de mine. Arcanajul te dă. Că poștă la piștă-i stare Că mă sau numai prin prane Dă-i prana, dă-i! Străiască tot ce iubești. Rămâna dă. Au că poștă la piștă-i stare Că mă sau numai prin prane Te perem nevască tare Că nică stare pe tare Alo! Ne dai pe ce l-a scos în el, ne dai de scărie. La cărtă că circuliezi fără permis. Ala, atentă! Nu este dileabel. Gata, mâncați așa, bravo. Stație.